bag în față. Mă că te lasă stai jos, altă pată. Stai și că ai ascuțit-o tu, mă? Aleu. Bă, ăsta, bă, nu stau cu bani de mine. Ia uite-i și unde mi-a dus-o. Nu știu, nu ia la el. Lopata asta care rămâne în spate, băi, du-i! Ha? Vrei să mă ții de să stii mai ții ușor. Că asta mă ține, toată viața mea mi-a făcut să muncesc să nu egal. Nu să fiu ție și să mă ții. De ce? A, tu ai cap și n-am cap. Bravo. Se pare că faci încă greu? Dar cine dracu, nimic ca mie muncă, mă. Ai măcină cu mine la butoane băgați în pula mea să mă mai de la obregi. Obrejit? Ai auzit că nu puteai să respiri? Da, mă, nebunie, ai băut, știi ca mine sâmbă pe așa, vin așa. Stai, știi ca mine să sunt de aia sâmbă. Știi când am venit în ziua aia, pe sâmbătă a dat, plecam eu acasă și nu știu ce-i tu cu puterea. Dar când la lăutari, cum ești? Ai venit de la spătare, te-ai pus să dor la arbitru.